Salutare și bine ai venit la un nou episod al vlogului nostru Traveling To. Eu sunt Mihaela. Eu sunt Valentin. Și astăzi suntem pe o plajă foarte frumoasă din El Nido. Se numește Nacpan. Abia am ajuns, am explorat puțin zona și ne place la nebunie. Suntem și puțin norocoși că a fost soare 10 minute și pentru noi e o mare realizare asta, deoarece v-am povestit că am avut parte de o vreme foarte urtă. Dimineața când am plecat de la cazare ploua puțin și eram triști. Da, foarte dezamăgiți așa. Dar e foarte frumoasă plaja. Ce-i drept, se ajunge destul de greu aici. Poți lua o tricicletă, un ven sau chiar cu barca. Noi am venit cu venul și vă recomandăm și vouă același mijloc de transport până aici, deoarece drumul este tare anevoios. Asta dacă nu cumva sunteți niște aventuriști de-aia hardcore și să veniți cu un scooter pe niște hârtoape prin care am trecut, aveți mare grijă. Ce-mi place mie foarte mult la această plajă e că nu este atât de multă lume pe ea și nu ne lovim de toți turiștii la fiecare colț. Suntem aproape singuri aici. Nacpan este considerată una dintre cele mai frumoase plaje din El Nido. Așteptăm să vedem și alte insule în tururile viitoare, dar până acum, ca și plajă, mie îmi place și mai mult. Da. Dar și mie îmi place, dar în principiu de ce îmi place? Pentru că este gol. Este gol și are și o vegetație foarte frumoasă. N-am mai văzut atât de mulți palmieri la un loc de niciodată. De niciodată. Și e foarte curat. E foarte curat. Da, ce e foarte tare aici în Filipine este că fumatul este interzis în locurile neamenajate. Astfel, oamenii sunt mult mai grijuli cu mucurile de țigară, cu gunoiul lor și ăsta este un plus pentru Filipine, că este o țară curată. Vai, ce zi frumoasă am avut! Da, și acum în lumina apusului din spate, parcă ziua a fost și mai frumoasă. Plaja aceasta este una foarte retrasă, vin destul de puțini turiști. Nisipul este fin, doar că nu e la fel de alb cum ne-am obișnuit pe White Beach. Și prima parte de la apă până unde este zona de șezlonguri sau de nisip uscat, este mult nisip ud. Da. Pentru unii poate fi un inconvenient, pentru noi nu prea a fost. De la flux și reflux, da. Asta se întâmplă cu plaja. Am găsit și un restaurant foarte drăguț, Sun Mai se numește, aici la prânz, când toată lumea mânca. A fost și o formație, o domnișoară cânta live, o atmosferă super relaxantă, super liniștită. Acompaniată de un cajon și o chitară. Berea a fost foarte bună. Și rece. Și rece, da. Suntem foarte curioși acum dacă la lăsatul serii vor avea curent și vor aprinde ceva luminițe pe aici, pentru că din câte știm, fiind remote, nu prea există curent sau există curent foarte puține ore pe zi. Cred că au curent, pentru că văd acolo în spate, sunt doi îndrăgostiți care vor cina pe plajă. Așa că mă gândesc că trebuie să aibă curent, să le gătească, nu? Da. Ok, concluzii finale. Se spune despre Nacpan că este una dintre cele mai frumoase plaje din El Nido. Mai este o plajă în spate, se numesc împreună plaje gemene. Cândva era un viewpoint cu o vedere superbă asupra ambelor plaje. Acum este proprietate privată, așa că ne mulțumim doar cu Nacpan. Și da, nu mai ai acces acolo, doar, bineînțeles, nu se putea să nu facem un zbor cu drona și ați văzut ce frumos se vede acolo la răsărit, este și o lagună, este un mic portuleț acolo. Super fain. Una peste alta, dacă aveți puțin mai multe zile în El Nido, după ce terminați tururile A, B, C și D, trebuie să veniți pe plaja Nacpan. În cazul ăsta,
Care este verdictul pentru plaja Nakpang? Ne place! Ne place! Deoarece aseară am mâncat la italienesc și mi-a fost rău toată noaptea, în seara asta am zis să schimbăm. Și am ajuns la grecesc. Grecesc. Avem și noi preferințele noastre, ce să facem acum. Ne place la grecesc, acum să sperăm că mâncarea e bună și că nu o să mai avem probleme. Eu aici am niște creveți făcuți pe grătar și cu niște usturoi și cartofi prăjiți. Iar tu aici? Suvlaki cu halloumi. Foarte gustos. Mie una mi-a plăcut foarte mult. Nu era brânză halloumi, era mai mult feta, dar dacă Dar nu... era mai mult un feta locală, probabil, nu Bine, nu prea știm feta. exact ce înseamnă mâncare locală aici, pentru că nu ne-am dat încă seama. În Thailanda, imediat după primele 3 zile ne-am dat seama ce înseamnă mâncare Și plus locală. că și denumirea din Thailanda e Tai ceva, Tai ceva. Exact. Da, Aici și e doar nimic. am zis că, eu am zis că dacă nu mi se face rău de la mâncarea de aici, și sper să nu, ne vom întoarce. Mai venim. Ție cum ți s-a părut? S-a părut decent. Am mâncat destul de repede pentru că erau foarte puțini shrimps în farfurie, dar gustoși, foarte gustoși. Aveau foarte mult usturoi, ceea ce mie îmi place usturoiul și a fost o mâncare bună. Și restaurantul este fix pe malul apei, adică atunci când am venit ne-am întrebat dacă vrem o masă afară, am ales să stăm totuși înăuntru, să auzim și muzica și să simțim ambientul. Plus că erau niște copii care se jucau foarte mult pe aici și am zis că nu vrem să alerge prin jurul mesei noastre. Și cu degetele în mâncarea noastră. Da, mi-a plăcut. Fiecare seară este coadă la altrove. E un restaurant italienesc și are mâncare foarte bună. Am auzit așa, vorbindu-se pe aici prin El Nido. Este cumva frate cu restaurantul în care am fost noi astăzi și am mâncat. Cel grecesc. Da. Ce mai vreau să mai spun că odată cum vine noaptea, se transformă sătucul ăsta în care suntem. Ați văzut și voi pe plajă, fiecare restaurant, fiecare bar își extinde oarecum spațiu, cu mese în afară. Apar mese, nu știu de unde le scot oamenii, că în mod normal ziua nu sunt atât de multe mese înăuntru, dar găsesc ei cumva soluții și rezolvă. Sunt multe lucruri pe care noi încă nu știm ce fac filipinezii cât suntem noi la plajă. Iar referitor la mâncare, noi încă nu ne-am dat seama care este mâncarea lor tradițională. În fiecare seară noi am mâncat într-un restaurant grecesc, italienesc, Am mâncat tailandez, da, prima a fost tailandez. Adică în fiecare seară cu alt specific de țară și nu filipinez. Dacă aflăm până la finalul călătoriei, vă spunem. O să vă spunem. Dacă nu, poate ne ajutați voi cu niște răspunsuri. Altfel, cam ăsta a fost episodul de astăzi. Mulțumim foarte mult că a stat alături de noi. Sper că v-a plăcut plaja pe care am vizitat-o și a pus-o la superb. Și ne vedem data viitoare. Dacă v-a plăcut, vă rog frumos să dați un like, să ne comentați mai jos și de ce nu un share să vadă și alții. Mulțumim mult! Ceau! Pa! La revedere!